Păi am întrebat în opinia, am întrebat ce cred oamenii, cine trebuie să fie președinte al Republicii Moldova. E cumva o întrebare de susținere a candidaturii. Exact. A fost o întrebare deschisă, cetățenii singuri au numit persoană. În primul rând, 59, aproape la 100, nu au știut. Nu au știut să numească o persoană. Este la fel un indicator îngrijorător, care derivă din lipsa de încredere și dezamăgirea totală, în general, în clasa politică. Celelalte răspunsuri s-au distribuit în felul următor. Iarăși, pe primul loc, Renata Usatui cu 12%, cu 6,4% Igor Dodon, 5,3% Maia Sandu, Andrei Năstase 2,8%, Marian Lupu 2%, ce este mai jos se înregistrează sub 2%.